Salutare tuturor, bine ați venit la un nou episod. Astăzi o să reacționăm la Costi Bogdan și toată lumea se cheamă... Salutare tuturor, bine ați venit la un nou episod. Astăzi o să reacționăm la Costi Bogdan și toată lumea se cheamă... Toată România. O să începem. Stați un pic să dau. Hai. Am plecat de acasă